Sağol be, Esif, bine v-am găsit la un episod mai special acum. Deci, da, vreau să fac o serie unde eu vă recomand anime-urile care eu le-am vizionat. Deci, da, vedeți aici frumos Death Note. Este un anime, este numărul 1, popularitatea numărul 1, este cel mai popular așa anime, ca membrii. Cu cei mai mulți membri pe acest site, pe My Anime List. Deci, da, vedeți aici, auzi. Deci, scorul 8, 8,63. Rangul este la 67 și are 8 milioane de utilizatori. Adică atâta au plan to watch. Eu acum l-am completat. Ăsta este, a fost primul meu anime. Dacă ea vorbe despre Death Note, ca să dacă eram vorba să iau așa Rainbow, chestiile alea, cred că luăm Naruto, eu știu ce luăm, dar pe Naruto cred că am văzut toată România, că e numărul 1 Naruto în România. Și prin Europa, parcă. Parcă nu, parcă era cel mai... Parcă era asta. Dar e foarte, foarte popular Naruto în Europa, pe acolo. Am văzut eu o artă așa. Cele mai popular anime, bla bla bla. Dar nu azi despre Naruto vorbim azi. Vorbim despre Death Note. Unde, da, crime brutale, chestii de alea. Este un anime, ia să vedem. Deci, sursa e din manga. Genul este mister, supernatural și suspense. Suspans. Eu știu cum se traduce asta. Police și teme. Izocolical. Deci, da, Soudan, Soudan. Cum poate să fie un anime ca Death Note la Soudan? Vreau și eu să știu. Deci este TV, bla bla bla, a fost la televizor, bla bla bla. Deci, da. Aici avem personajele. Ia am citit manga, ia să... Așa, de Teisan manga. Aici este special. De, am văzut aici, am văzut și specialul. Vedeți, aici a complet. Așa, bla bla, aici e spec spec el, da. Dar nu avem treabă cu nici cu asta, dar oricum, da. Aici aveți bani, că aici sunt la volumul 5, am terminat 4 volume, a terminat 4 de capitole, bla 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 bla, mă lângă frumos pe acolo. Da. Așa. Da, des, da. Din 2006 până în 2018, deci nu a fost un anime care mie mi-a plăcut așa. A fost așa, suspansa asta, adică un geniu, Light Yagami, chestii alea și el, pe acolo. Deci, da, acum, da, nu vreau să vă spun prea multe spoilere despre acest anime, nu merită să dai spoiler despre un serial ceva acolo, chiar nu merită, că, da, nu se simte la fel dacă ai spoiler. Atunci când vezi chela de prima oară și n-ai avut niciun spoiler, ceva, e cam mai tare senzație, este, da. Deci, da. Și mai zice, trailer, prachia, deci, da. Ei, să avem opening-urile și ending-urile. Deci, dacă dau click pe ăsta, am dat muzica. I-am audio oprit, doar eu aud acum, eu aud, dar voi n-auziți, pentru că i-am audio oprit din OBS. Am doar microfonul împornit. Și asta e ending-ul. N-avem voie cu muzicile astea pe YouTube, pentru că are copyright și... Dacă era muzicile alea FNAF, dacă era alea mai mergea. Dar dacă e japonez, vai te... N-avem voie cu muzici japoneze. Japonezii ăștia sunt iau așa de serios copyright-ul, adică... Da. Este sinuchidere curată să pui muzică japoneză pe YouTube. Sinuchidere curată, vă spun eu. Deci, da. Deci, da. Finalul a fost cam strict. Da. Finalul acolo, deci, da. Trebuia să se termine într-un fel sau altul, dar... Finalul a fost cam trist așa, adică ne... Dar da, are 2 sezoane asta, Death Note. Pa, acolo mi-a plăcut foarte mult, da. Finalul nu nici prea mult, dar totuși da. Nu vreau să vă
dau prea multe spoilere despre acest anime. Deci, vorba este că, deci, Light Yagami e un student de 17 ani. Este la școală, pe acolo și vede un caiet care scade din scher. Asta într-o dată. Deci, da? Cam asta e tot, adică caiet, adică se numește Death Note, adică... Like, da... Chestii din astea... Rup pe acolo un zeu al morții, Shinigami, mai spre japoneză... Este plictisit, nu-i place lumea lui, nici Light nu-i place lumea lui, ambele sunt corupte, bla bla bla. Ambele sunt corupte în felul lor. Cam da, și ei se întâlnesc, se prietenesc și chestii din astea, și da. Asta e cam tot ce pot să vă spun, adică, like, da. Nu vreau să vă dau mai multe spoilere, că da. Da. De vizionat, nu vă spun unde puteți să-mi vizionați. Asta e treaba voastră unde vă uitați pe YouTube sau pe, eu știu, pe site-ul, pe ăla cum se numea cu C. Dar dacă ar fi vorba să fie un site unde puteți viziona anime-ul române, ar fi animecape.ro. Ăla fi anime-ul, ăla fi site-ul în română. Citiți și manga în română. Puteți vedea de acolo anime-uri în română. Chestii din ele. Deci, da. Numai că unele videoclipuri acolo sunt cam broken astea. Bra se încarcă, ba nu se încarcă, ba au mega, ba au chestii din ele. E cam complicat pus în asta cu anime acolo, dar cu anime chestii, dar da. Asta a fost episodul, sper că v-a plăcut. Vă recomand asta, deci tot să vizionați. Deci trebuie neapărat dacă ar fi vorba să începeți. Dar ăsta a fost primul meu anime, și da. Nu este favorit numărul 1, dar tot este, da, tot a fost tare. Deci dacă vreți să începeți un anime, să o vizionați, să anime, să fiți și voi whip ca mine, trebuie, vă recomand să începeți cu Death Note. Bla bla bla. În caz dacă vă uitați la anime, dar Death Note nu vă n-ați văzut Death Note, vă recomand, adică e prea tare Death Note, adică da, mi-a plăcut asta. Suspans pe acolo este, da, crime pe acolo. Eu închei episodul, achia băi și fete, la revedere!